Salut, eu sunt Viorel, fac site-uri de aproape 20 de ani și videoul ăsta face parte din cursul meu gratuit de Front-End Development în română. Găsești primul video din serie aici, în colț. Tu știi cum funcționează un calculator, așa în mare? Dacă nu, atunci videoul ăsta o să-ți dea o bază teoretică simplă care să te ajute să înțelegi mecanismele din spate, care te vor ajuta la rândul lor să fii un web developer mai bun. Astăzi pornim deci primul video din curs, bazele webului. Mai exact ce este, cum a apărut și cum funcționează în mare un calculator. Cel puțin din perspectiva cuiva care va lucra cândva în industrie, ca web developer sau web designer. Dacă sună bine, începem imediat. Ce este un calculator? E o unealtă cu care poți face lucruri care înainte îți luau mult mai mult timp. De-a lungul istoriei, omenirea a inventat în mod constant unelte, de la roată la ciocan, de la prima presă tipografică a lui Gutenberg până la electricitatea alternativă a lui Tesla. Toate transformă munca grea, făcută cu mâna, în ceva mult mai simplu, folosind unaltea respectivă. Ei bine, gândește-te la calculator ca fiind o unealtă care să-i ajute pe oameni să gândească mai ușor. Să rezolve ecuații, să urmărească stele pe cer sau să manipuleze informații. Cele 4 lucruri pe care orice mașină de calcul trebuie să le facă pentru a se numi calculator sunt 1. Să permită introducerea unor informații. În engleză, chestia asta se numește input. 2. Să permită stocarea informațiilor pe o perioadă de timp relevantă pentru utilitatea lor. 3. Să proceseze informația într-un fel la fel de relevant pentru problema pe care încearcă să o rezolve. Și în final 4. Să livreze informația într-un fel util și ușor de perceput pentru omul care o folosește. În engleză, chestia asta se numește output. Deci input, stocare, procesare și output. Aceste 4 acțiuni fac un calculator să fie ceea ce este. Dacă ar lipsi doar una din ele, un calculator ar fi cu totul altceva. Spre exemplu, dintr-un calculator, dacă eliminăm abilitatea 3 de procesare, obținem o mașină de scris. Știți voi, chestiile alea mari cu sunet bine cunoscut, pe care le foloseau dactilografia cu câțiva zeci de ani. Într-o mașină de scris introduci informații cu ajutorul tastaturii, ea stochează informația pe o colă de hârtie și apoi tu poți extrage informația oricând scoțând cola de hârtie. Deci proprietățile 1, 2 și 4 sunt satisfăcute. Îi lipsește un singur pas ca să fie calculator și anume procesarea informației. Și asta pentru că ce tastezi, aia extragi, nu se schimbă în niciun fel. Bun, hai să intrăm în detalii pentru cele 4 proprietăți. Introducerea informației într-un calculator se poate face folosind mouse-ul, folosind tastatura, folosind microfonul, ecranul tactil, camera chiar. Acum că purtăm mini-calculatoare și pe mână sau pe deget, ele pot simți pulsul, temperatura sau presiunea arterială. În mașini deștepte cum sunt cele de la Tesla, au radare, o multitudine de camere, microfoane și un GPS care să le ajute să se orienteze. Toate informațiile astea care intră în calculatoarele pe care tocmai vi le-am descris intră în categoria input și sunt informații transformate în date pe care calculatorul știe să le înțeleagă. Toate informațiile astea sunt apoi stocate, întâi în ceva care se cheamă memorie, de obicei memorie RAM, și pe care calculatorul o accesează aproape instantaneu. Apoi pe ceva care se numește hard disk, care face parte din ansamblu fizic al calculatorului, dar e mai puțin rapid decât memoria. În schimb are capacitate mult mai mare de stocare. Sau poate în cloud, adică direct pe internet. Mediu care e și mai puțin rapid, dar are de obicei avantajul faptului că dacă îți distrugi calculatorul sau nu mai ai acces la el, informațiile trăiesc în continuare în cloud. Dacă v-ați luat, spre exemplu, un telefon Android nou și odată ce v-ați logat cu e-mailul de la Gmail și parola, ați observat că aveți deja pe telefon toate aplicațiile voastre vechi. Asta se întâmplă pentru că Google stochează în cloud lista aplicațiilor instalate pe vechiul telefon. Și noul telefon, care e și el un calculator mai mic, accesează datele din cloud și reface lista aplicațiilor instalate la prima folosire. Revenind la memorie. Din memorie, spre exemplu, calculatorul poate să folosească informațiile disponibile ca să le proceseze. Adică să nu le lase în aceeași formă în care le-a primit, cum face, spre exemplu, o mașină de scris, și să le interpreteze cumva. O să aflăm cum se întâmplă asta exact imediat. Dar, pe scurt, calculatorul folosește o serie de instrucțiuni pe care tot noi, oamenii, le dăm și care compun un algoritm. Vei afla mai multe despre algoritmi imediat ce ne apucăm de JavaScript și de programare. Dar mai avem câteva lecții în acest curs până acolo. După ce procesează informația, calculatorul stochează noua informație deja procesată tot în memorie, după care o transferă mai departe. Transferul ăsta în afara calculatorului se traduce prin output și poate fi în format text, imagini, video, jocuri, realitate virtuală sau chiar comenzi pentru un robot. Informațiile pot fi folosite imediat, fiind, spre exemplu, afișate pe ecran și în același timp pot fi și stocate pe un dispozitiv din calculator, pe hard disk-ul de care vorbeam mai devreme. Sau chiar transferate pe internet într-un soi de hard disk virtual, care e cloud-ul de care ziceam mai devreme. Când se întâmplă asta, output-ul de la calculatorul tău devine input-ul de la celălalt calculator aflat pe internet. Hai să înțelegem mai bine procesele astea 4 printr-o metaforă.
Imaginează-ți o librărie. Inițial, librăria e goală. Are rafturi, obiecte, sisteme de organizare și lucrurile astea reprezintă partea hardware. Dar fără oameni care să o umple de cărți, să o folosească și să o întrețină, o bibliotecă e inertă, e lipsită de viață și de activitate. Ăsta este calculatorul tău imediat ce îl cumperi fără sistem de operare. Apoi îi instalezi sistemul de operare și e ca și cum ai angaja personal ca să opereze biblioteca. Adică oamenii care să folosească hardware-ul. Ei sunt o parte din ceea ce se numește software, care e o categorisire destul de vastă, cu multe programe și rutine în care nu o să intrăm astăzi. Calculatorul tău nu e genul de librărie în care te duci ca la autoservire. E o librărie în care dacă intri, nu-ți cauți singur carte, ci ai un librar special desemnat care să caute cartea pentru tine într-un registru, apoi să se ducă fizic să o extragă și să ți-o pună pe o masă temporară, care e chiar memoria de care ziceam mai devreme, de unde să vii tu să o iei, să o citești, să o tragi la Xerox, să o iei acasă și așa mai departe. Asta e o aproximare metaforică a felului cum funcționează un calculator. Oamenii care aduc cărți noi în bibliotecă sunt inputurile. Ei vin cu cartea, o pun pe masa aia temporară, adică o așează în memorie, de unde un librar, adică o parte a procesorului, vine și le sortează, le organizează, le curăță de praf, apoi le plasează la locul lor în librărie, adică pe hard disk, spre exemplu. Oamenii care vin și au nevoie de cărți din bibliotecă sunt output-urile. Ei vin cu o cerere exactă pe care o transmit librarilor. Aceștia caută în registru intern adresa exactă a cărților căutate, culeg pe rând cărțile în mod eficient din toate locațiile, trec în registru faptul că au fost împrumutate sau le fac copii Xerox pe loc dacă e nevoie și le pun pe măsuța temporară. De acolo, din memorie, cărțile sunt luate și fie citite pe loc în sala de lectură și în felul ăsta vezi pe ecran informațiile căutate, adică texte, jocuri, filme, poze, site-uri, fie sunt scoase cu totul din librărie și transmise în altă parte, spre exemplu pe internet. În felul ăsta, calculatorul e capabil să execute comenzile, să proceseze și să afișeze informațiile pe care îi le cere. Există și anumite lucruri care se întâmplă complet automat, dar chiar și ele au fost gândite și codate inițial de un om, care i-a zis calculatorului exact ce să facă și cum să-și automatizeze procesele, când dă de o comandă specială. Spre exemplu, când dai shutdown în Windows. Ai observat poate că întâi se închid toate ferestrele și softurile care rulau în acel moment, adică se golește librăria de librari și de personal și abia apoi calculatorul se închide. Procesul este complet automat, dar a fost gândit și explicat calculatorului dinainte, direct în codul sistemului de operare. Am discutat despre cum funcționează calculatoarele în mare. Hai să analizăm foarte pe scurt istoria lor. Cele mai vechi calculatoare de acum câteva sute de ani erau construite din lemn sau metal cu mecanisme pur mecanice cu care puteai să le dai comenzi foarte simple. Erau, spre exemplu, în stare să facă exclusiv calcule numerice, adunări, scăderi, rare ori înmulțiri sau împărțiri. Aproape la fel erau și primele calculatoare bazate pe circuite electrice. Deși mult mai rapide decât cele bazate pe mecanisme pur mecanice, la început erau foarte mari, cât 3-4 sufragerii comuniste cel puțin. Erau foarte zgomotoase și foarte încete față de viteza cu care suntem obișnuiți astăzi de la un calculator. Am văzut și eu unul în funcțiune când eram foarte mic, la centrul de calcul Alexandria, unde lucra tata la finalul anilor 80. Cu toate că erau imense, multe calculau doar operații complexe aritmetice. Acum poți folosi un calculator la mult mai multe lucruri decât puteai atunci. Cu toate astea nu pentru că s-au schimbat principiile după care funcționează un calculator. Tocmai că evoluția calculatorului n-a schimbat aproape deloc principiile astea. S-a schimbat doar viteza și capacitatea de procesare și de stocare. Dacă acum 30 de ani un calculator era ca o bibliotecă dintr-o școală de sat în stare să stocheze câteva zeci sau sute de cărți și cu un bibliotecar care se mișca foarte încet, acum în buzunarul tău ai o adevărată librărie a Congresului SUA, cu mii de miliarde de volume și cu sute de bibliotecari pe role și skateboarduri care se mișcă aproape instantaneu prin toată biblioteca. În plus, calculatoarele sunt acum peste tot. În buzunarul tău, în mașina ta, la birou, în spațiu, pe Marte și chiar și în interiorul tău. Suntem, cel puțin funcțional vorbind, interdependenți de calculatoare pentru că ne ajută și ne ghidează viața într-un grad foarte ridicat. Dacă ți-ai propus să devii web developer, vei intra și tu în tagma de elită a oamenilor care știu să controleze calculatoarele într-o anumită măsură și pot dezvolta site-uri și aplicații care rezolvă probleme pentru alți oameni. Mi se pare un scop nobil și te felicit pentru asta. Hai să explorăm în final și bazele computaționale reale ale calculatoarelor, adică exact cum funcționează procesele descrise mai sus. Pe tine, ca viitor web developer, nu te interesează în detaliu fiecare aspect în parte. Dacă ai fi vrut, spre exemplu, să te specializezi în programare, în special în cea mai low level, adică în C sau chiar în assembler, ar fi fost esențial să înțelegi cum funcționează alocarea memoriei, multithreading-ul și alte aspecte computaționale complexe. Vom ignora deci toate detaliile astea mici sau complexe și ne concentrăm exact pe ce ne interesează la nivel foarte simplist. Poate că ai auzit undeva faptul că toate calculatoarele folosesc același cod secret ca să vorbească între ele și să comploteze dominarea lumii. Glumesc, codul nu e deloc secret, e doar un fel foarte eficient, din câte știm noi momentan cel puțin, să stochezi informații folosind de electricitate. Pornit sau oprit? Da sau nu? 1 sau 0? Ăsta e limbajul pe care îl înțelege în realitate calculatorul în spate. Dar în ziua de azi aproape nimeni nu mai stă să învețe toate combinațiile de 1 și de 0 care sunt implicate în a crea sau a juca
Minecraft sau Fortnite, spre exemplu. Sau în a face un site, sau în a face absolut tot ceea ce va pe calculator. Nici vorbă. Eu cred că e totuși interesant de știut cum se codifică informația în doar două simboluri, în 1 și în 0. Am zis intenționat codifică pentru că în spatele acestui principiu stau niște noțiuni de baze numerice și criptografie pe care le vom atinge foarte puțin astăzi. Suficient de puțin cât să nu fie plictisitor, dar suficient de mult să fie totuși interesant. De ce 1 și 0? Pentru că dacă te decizi să folosești curentul electric să stochezi informație, n-ai cum să faci asta decât dacă închizi un circuit sau îl deschizi, dacă aprinzi becul sau îl stingi, dacă prin circuit trece sau nu trece curent. Dacă nu trece, cifra corespunzătoare acelui microcircuit, numit tranzistor, e 0, de la nimic, adică 0 curent. Dacă trece curent prin el, atunci e 1. Bun, avem deja o informație. Oprit, pornit, 0,1, dar și, de ce nu, fals și adevărat. Uite, poți codifica, spre exemplu, valoarea de adevăr a unei propoziții folosind 0 sau 1. Ăsta cred că este cel mai simplu exemplu de transformare a stării unui sistem fizic, care e un tranzistor, efectiv, prin care trece sau nu trece curent, într-un sistem informatic, unde în cod ceva e adevărat sau fals. Acum imaginează-ți că toate calculatoarele de astăzi, inclusiv telefonul tău mobil, au 15-20 de miliarde de tranzistori din ăștia, doar în procesor. Deci poți să operezi aproape instantaneu cu 15-20 de miliarde de valori de adevăr, fals sau adevărat. Și asta de mai multe ori pe secundă. Deși ne place adevărul și urâm minciuna, valoarea de adevăr nu e tocmai utilă dacă e singurul lucru pe care îl poți stoca într-un calculator, nu e așa? Mai interesant e că poți grupa mai multe valori de adevăr într-un șir. Deci poți folosi cifrele din spatele stării tranzistorilor ca să obții șiruri lungi de 0 și de 1. Fiecare stare din asta 0 sau 1 se numește bit. Bit de informație. Vine din cuvântul englezesc pentru bucățică. Șirurile de biți pot fi oricât de lungi dorești. Și aici intervine codificarea prin convenție. Hai să intrăm puțin și în asta. Tu și cu mine suntem obișnuiți să scriem numerele ca fiind combinații de cifre de la 0 la 9. Numărul 7 are propriul său simbol, cifra 7. Numărul 37 nu are propriul său simbol, pentru că e o combinație de simboluri. Simbolul 3 și simbolul 7. 3 și 7 au valori diferite și puse în felul ăsta, adică 37, combinația de simboluri are o valoare bine definită. Dacă inversezi simbolurile, combinația are altă valoare, 73. Deci contează ordinea și contează simbolurile. Dacă ai un număr de mai multe cifre, cu cât e mai la stânga cifra, cu atât are valoare mai mare. Sistemele de numerație funcționează pe ceea ce se cheamă baze. Baza 10 e cea pe care o învățăm noi la școală și cea în care lucrăm zi de zi. E cea în care primim note la teze sau dăm salarii pentru web developeri. Cu cât ceva are mai mulți de 0, adică e mulțit cu 10 de mai multe ori, cu atât e mai mare și mai valoros. Și coincidență sau nu, 10 e chiar baza de numerație. Revenind la exemplu inițial, 7 e egal cu 7 ori 1, iar pe 1 putem să scriem ca 10 la puterea 0. Nu o să explic foarte mult puterile, dar ca idee, puterea reprezintă de câte ori înmulțești cu numărul de sub putere restul expresiei matematice. Orice la puterea 0 egal cu 1. Asta e o convenție. Deci 7 egal cu 7 ori 1, care e 7 ori 10 la puterea 0. Dar 37. Păi 37 e 30 plus 7. Adică 3 ori 10 la puterea 1 plus 7 ori 10 la puterea 0. Cred că se observă deja că baza 10, asta în care facem noi calculele, e numărul ridicat la puterea cifrei pe a cărei poziție se află numărul respectiv. Uite, numerotăm pozițiile începând de la 0. Având numerotarea astea, hai să mai facem un ultim exercițiu înainte să legăm lucrurile astea de ce vorbeam mai devreme. Numărul 1024 este 1 ori 1000 plus 0 ori 100 plus 2 ori 10 plus 4 ori 1. Adică 1 ori 10 la a treia plus 0 ori 10 la a doua plus 2 ori 10 la 1 plus 4 ori 10 la 0. Dacă ții minte tehnica asta, ai învățat sau reînvățat, pentru cei care au trecut deja prin asta la școală, despre bazele numerice. E simplu. Acum hai să vedem de ce e relevantă informația asta. Dacă în baza 10 aveai la dispoziție 10 simboluri prin care se exprimă mărimea unui număr, adică 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 0, în baza 2 ai doar două simboluri, 0 și 1. Bingo! Hai să vedem rapid cum se face transferul din baza 10 în baza 2. Să luăm, spre exemplu, numărul scris în baza 10, 129. 129 este 1 ori 100 plus 2 ori 10 plus 9 ori 1. Adică 1 ori 10 la a doua plus 2 ori 10 la 1 plus 9 ori 10 la 0. În baza 2 n-avem decât să o luăm băbește la început. La ce putere ridici baza, adică 2, ca să fie cel mai aproape de numărul 129, dar să nu-l depășească? Păi hai să vedem. 2 la puterea 0 e 1, 2 la puterea 1 e 2, 2 la puterea 2 e 4, 2 la puterea 3 e 8, 2 la puterea 4 e 16, 2 la puterea 5 e 32, 2 la puterea 6 e 64, 2 la puterea 7 e 128, e aproape 129. Perfect, deci 2 la 7 e unul din numerele pe care le căutăm. De la 128 la 129 mai e diferență doar 1, care e 2 la 0. Și asta înseamnă că 128 în baza 10 e egal cu 1 ori 2 la 7 plus 0 ori 2 la 6 plus 0 ori 2 la 5 plus 0 ori 2 la 4 plus 0 ori 2 la 3 plus 0 ori 2 la 2 plus 0 ori 2 la 1 plus 1 ori 2 la 0. Bun, și la ce ne ajută notația asta? Mai țineți minte cum scrierea asta pe puterea ale bazei ne ajută
ajută să traducem poziția exactă a cifrelor într-un număr din baza respectivă? Hai să facem la fel pentru 129 în baza 2. Observați că toate numerele cu care se înmulțesc puterile se traduc efectiv pe pozițiile pe care ar trebui să stea. Deci 129 în baza 10 este 1, 6 de 0 și 1 în baza 2. Deci dacă vrei să-l citești așa, 10 milioane 1 în baza 2. Numărul ăsta în baza 2 are 8 cifre de 0 sau 1, ceea ce e o coincidență voită, pentru că această grupare de 8 cifre binare, de 8 biți, se numește în engleză byte și în română octet. Dacă alăturăm la cuvântul byte, cuvântul din latină care reprezintă 1000, spre exemplu, adică kilo, obținem kilobyte, 1 milion de mega, deci megabyte, 1 miliard de giga, deci gigabyte, 1000 de miliarde de tera, deci terabyte. Sper că acum înțelegeți ce înseamnă de fapt denumirile alea când cumpărați telefoane, laptopuri sau memorii. Ceva cu 16 GB de memorie RAM poate stoca în memoria rapidă a procesorului 16 miliarde de grupări de bytes. Bun, și la ce îi folosește? Păi hai să mergem la nivelul următor. Cum stochezi text, spre exemplu, în binar? Cea mai simplă metodă de codificare mai avansată decât a cifrelor, care folosește în mod natural felul cum e împărțită informația în sistemul binar înțeles de calculator, e să atribui fiecarei cifre, fiecarei litere, fiecărui simbol și caracter special o valoare numerică. Dacă un byte, adică 8 biți, poate să aibă valori de la 8 de 0 în baza 2, care e 0 în baza 10, până la 8 de 1 în baza 2, care e 255 în baza 10, și deci un octet, adică un byte, are 256 de valori posibile. Și asta înseamnă că într-un byte poți să codezi 256 de caractere diferite. Standardul care face conversia asta este ASCII și e unul din standardele mai vechi. Vedeți acum pe ecran toate simbolurile din standardul ASCII, în care fiecare simbol folosește un singur byte să stocheze toate caracterele de care aveau nevoie programatorii pe vremuri, să nu scrie la tastatură 0110010 011 și așa mai departe, ci să echivaleze fiecare din combinațiile astea de 8 cifre binare cu câte o literă sau o cifră sau un simbol. În cazul nostru, primul byte înseamnă B, al doilea byte înseamnă R, al treilea byte înseamnă A, al patrulea byte înseamnă V și al cincilea byte înseamnă O. Adică bravo, ai înțeles una din modalitățile prin care codează calculatorul informații mai complexe decât 0 sau 1, adevărat sau fals, folosind convenții și tabele de conversie, care seamănă un pic cu cele din criptografia simplă. În loc de bravo, tu poți să iei acum un fișier HTML, să-l deschizi, să scrii în el salut lume sau hello world în engleză, să-l salvezi și browserul va ști să decodeze simbolurile alea în grupări de 0 și 1, care e fix codul pe care îl înțelege calculatorul și pe care mai apoi poate să-l afișeze pe ecran, pentru lumea întreagă care deschide pagina ta cu fișierul tău HTML. Și toți vor vedea textul salut lume sau hello world. Nu e așa că e fain? Au fost tare inventivi inventatorii calculatorilor ăstora. Dar de ce să ne oprim la text? Cu mai mulți bytes poți reprezenta numere din ce în ce mai mari. Spre exemplu, cu 4 bytes, adică cu 4 ori 8 biți, adică cu 32 de biți, poți reprezenta numere de la 0 la 4 miliarde 294 de milioane 967 de mii 295. Poți să-ți alegi oricâți bytes să stochezi orice vrei tu. Ai flexibilitate maximă apropo de câți biți poți să folosești să stochezi informații. De la text până la poze mai e doar un pas, spre exemplu. Pentru că orice poză e compusă din rânduri și coloane, care se numește matrice, care e ca un tabel de pixeli, care au 3 valori cromatice: roșu, verde și albastru, fiecare din ele putând fi reprezentate, ai ghicit, de un număr. Mai departe, un video are, să zicem, 30 de poze pe secundă. Deci cantitatea de biți necesară stocării unui video e mult mai mare decât pentru o poză simplă. Sunetele sunt și ele ușor de reprezentat numeric, pentru că transform vibrațiile într-un soi de grafic care se numește histogramă, în care fiecare microsunet are o valoare numerică de la 0 la câți decibeli vrei tu. Deci tot numere. Deci tot sistem binar. Tot ce ai acum pe calculator e în spate stocat și manipulat folosind exclusiv sistemul binar de 0 și 1, care reprezintă curentul care trece sau nu trece printr-un cablu sau printr-un tranzistor. Gata! Azi am învățat despre ce e un calculator, care sunt funcțiile de bază pe care le execută un calculator ca să fie calculator, adică input, stocare, procesare și output, cum stochează efectiv un calculator informația în sistem binar, folosind doar cifrele 0 și 1, cum se face conversia dintr-o bază numerică în alta și dintr-o serie de 8 biți, adică un byte, într-o literă sau orice altceva de pe calculator. Ăsta este momentul perfect să-ți dau o temă pentru acasă. Nu o să te ajute să fii un web developer mai bun, dar e ceva fun, amuzant, care să te introducă mai adânc în universul ăsta simplu al bazelor numerice și al criptografiei. Vă las pe ecran acum 2 mesaje criptate și este jobul vostru să înțelegeți ce am vrut să zic prin ambele mesaje. Nu uitați să scrieți în comentarii răspunsul final la ambele, sau măcar la una din ele. Nu uitați că numerele aflate în paranteze sunt baze de numerație și e posibil ca seriile de numere să fie un mesaj, cu sau fără greșeli intenționate. Și asta e important. Vă sfătuiesc să puneți pauză acum ca să vedeți clar textul din spatele meu.
O să-l pun inclusiv în descriere mai jos. Tocmai am terminat prima lecție din cursul de Front-End Development în română. Dacă sunt lucruri pe care nu le-ai înțeles și vrei să-mi adresezi o întrebare, scrie mai jos în comentarii și îți răspund cât pot de repede. Poate chiar fac un video dedicat răspunsului pe care îl cauți, și asta pentru că mi-am propus ca acest curs să fie cât mai interactiv posibil. În cazul în care ți-a plăcut acest video, apasă cu putere butonul de like și dă un share tuturor prietenilor tăi care ar putea învăța din lecția de astăzi. Dacă nu ești încă abonat la canal și vrei să primești videourile mele viitoare, apasă mai jos pe subscribe, click pe clopoțel și apoi alege toate notificările ca să primești sigur tot ce urmează să public în viitor. Vrei să te angajezi ca web developer sau web designer ca urmare a finalizării cursului ăstuia? Găsești următoarea lecție imediat ce va apărea chiar aici. Hai, dă click că știu că vrei să înveți mai mult.